Salutare tuturor, eu sunt Marago și de câte puteți vedea, eu filmez cu un facecam. Da. Am învățat cum să fac un facecam pe Mobizen, datorită aplicației Mobizen. Vă putem sunteți pe clanul Oxte. Dacă veniți așa, vă puteți vedea, uitați, mă prea preza bună. El este fratele meu și vom juca așa, vom juca Clan Battle. Unde e asta dacă n-ai știu? Yeah. Ca să știți vedea și dumneavoastră de ce fac. Exact așa. Să vedem dacă se vede de fața mea. Tura viitoare. Așa. E primul combo. Combo la banana. Yeah, I win the round. Așa, primul meci a fost câștigat. Hai, al doilea, hai, încă unul. Bine. Am beta. De joi. Așa vom juca noi, deoarece, așa, imediat am ajutat și camera. Așa. Am ajutat camera și acum puteți să putea vedea mai bine. Filmăm cu facecam, doamnelor și doamnelor. Așa. Așa. Pregătiți să pui zone de ăia, cu butoaie direct pe ăla pe stânga, pregătiți? Îl pui. Nu e adevărat, ți-am zis să faci ceva. Da. Stop. Când ți-am zis să pui pe el, hai să mai încacăm una. Da, s-a băgat update-ul și ne putem face. Nu uitați să intrați pe Oxte. Da, trimite-te. Așa vom putea apărea mai. Da. Vă voi arăta și la ce arenă sunt eu. Fraierul. Uite combo, oh my god. Oh my god. Stai pic, trebuie să mai pus uite. Oh, my girl. Eso es, avem nevoie de helper. Gata. Ok. Dacă cabana strânge, așteaptă să facă pula tine. Și l-am prolat pe trei. Da. Ar pune vezi un goblin, pune. Bă, da. Hai, stop. Oh my life. Acum așteaptă eu să fac scăra. Tu atacă. Hai să mai pușu. Hai că am pus un combo. Ce-o făcut pe aia?
fapt am pus degeaba. Everybody go, everybody go. Noi avem de level 9. Pa, pune ceva pe el. Nu e cu care degeaba. Ai un Baby Dragon? Da, dar nu știu. Am pus ceva. Am pus cu pușă și mai apă. Uite pușă, mă. Acum ce, da? Uite pușă ăla. Stai. Bă, ce o ăsta e? Fuck! Am pus pe rând. Hai, nu. Și acolo, pune puțin, dar hai. Bun. Gata, i-am prins un combo! Da, da. Bă, da, i-am prins un combo. Am câștigat. Ah, fuck, mă trebuia să pun și eu un foc. Ia tu, ia Switch-ul. Așa, ia asta. Fac să fie mai bun, vezi? Da, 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 da. Copiază, nu știu, trupul de la 1 sau, da, da. Bă, lași copii, stai, bă, ce-ai, uite, uite. Bă, de pe locul tău ce ai? Tu, ai bunul? Da, nu, nu, nu. Adică mai. Acum, It's everybody go, everybody, everybody. copiază pachetul ăla, că fac cu pe camaie. Păi l-am deja pe ea. Hai să vedem la așa. Andrei, Soga, ce Gata, l-am băgat pe camaie. Cum e? Ce? Am băgat pe camaie, pachet. Bravo. Și dați like, abonați-vă. Nu uitați să dați like, să vă abonați acum dacă filmez. Acum, Ce la dați like, fix acum. Pune balaca aia. Pune. Pune ceva pe el. Mă distor. Pune și tu acolo, dacă nu pui... Acum am pus. Stai. Stai. Dacă nu am pus camaie, de ce? Gata. Am A, uite, uite. ce cu combo cu el. Lasă-mi normal. Nu e adevărat, nu las. Dar nu e destul de... Uite, deja ai uita de toate. Da, le wizard. Uite, ai de ăla. Nu ce faci. Nu-mi pun nimic. Hai. Asta. Pune ceva măcar. Pune și tu așa la Pune la pe camaie. Pune. Atât am pus. Altceva am dat. Nu știu de ce ai schimbat tu pachetul. Pachetul era mai bun, știi? Fără aer. Nu mai atât, lasă. Pune aici. Nu, pun nu. Trebuie să schimba pachetul, așa bun. Nu voi. Ce-a făcut? La el nu mai are. A făcut praf. Lasă, nu mai pun nimic. Nu să mă faci. Bine pun, dar dacă pe tine, Lasă așa, măcar să nu jucăm degeaba. hai, pui, de-mi din toate. Trebuie să dispară poison-ul. Pune în dreapta. Da, atac cu dreapta. Nu duce. Hai, deci cum o dat. Da. Face asta. Așa. Așa, hai să jucăm. Așa, vom juca... What?
Așa. Stai, atacă prințesa acum. Știu. Rot. Așa e, uneori câștigi, alteori pierzi. Mă interesează, trebuie să pun. Am putut să pun uita, să-l apă. Stai! Că m-a distrus! Ce minut dacă ne aveam, nu? Aveam, nu. Aștept. Hai! Fă-și pachetul înapoi, nu. Fă-și pachetul înapoi tu. Mi l-am făcut. Da? Da. Acum pun și eu ceva mai bun. Locul Peca. Hai. Hog. Ataci? Pun Hogul pe camic. Revenim imediat după ce ne alegem trupele. Așa. Am găsit și... Nu, ce să zic. Așa. Oaie. Conta și la ăștia. Dacă pun o frate. Hai să pun eu. Mi păstrează combo. Nu? Ține combo. Că pun pe că mama e aici, dar nu știu. Îl pun? Îl pun? Pune-l. Că am putut să-l apăr. Pune-l în față de tot. Păi nu vreau. De ce? Pune tot. Lasă un pic să terminăm ăsta, ca să-l luăm. Hai că te ajută. Ia. Hai de-te. Încep să apăr. Tu e asta. Ai găs nu de încă. Ha. Nu mi-ai gândit la niciun tot. Hai, te-ai găsit pe ăsta. Hai să pun tot. Stai cu și eu. N-ai avut ce pune, nu? Cam. Nu e până aveam să recom. Poate că nu e una bună. Care? Da. Încearcă și mine de să vin nici bine. Da? Dacă poți. Combo. Combo. Hai, ține combo. Hai că dau un foc. Hai. Ține-l. Și... Babi! Ce trup i-am făcut? Acesta, la revedere! La revedere, acesta a fost episodul nostru.